Bun, azi suntem la off-road, e ziua de trial acum și m-am gândit că ar fi super tare să arăt o leacă cum îmi desfășor eu activitatea aici. Am build-ul care am făcut video, azi vreau o leacă să văd de ce e capabil. În primul rând am chestia asta de la Etix, care e mega bună. E un chest mount și ăsta îl folosesc de fiecare dată ca să-mi pun baterii în el, tot felul de chestii. Și are și clema asta de aici pentru telecomandă. Aici îmi țin șurubelnița, filtrele. Îmi pot să arăt și ghiozdanul exact ce am în el, că e fix suportul de cameră. Ce vreau să fac e să pun un POV din ce văd eu din dronă și să fac cumva să-mi filmez și stick-urile, să vedeți exact ce input-uri dau și așa, să vedem ce o să iasă. Bun, acum o să fac setup la dronă. Am baterie de 1300 și am și 2500. Arată acum drona, bateria pe ea, am un filtru, am un ND8. Azi o să folosesc Gauss V2. Da. Bun. Pe drona am un GoPro 12, aici am un Action 2, cu ăsta am să filmez eu telecomanda, știi, input-urile. Toată chestia asta o să fie live, să dau basically ce văd eu din drone, o să dau pe RC Pro și o să facem live pe YouTube din toată chestia asta. Realul arată destul de bine, am să dau acum o tură din încălzire să văd ce iese și cam asta e treaba. Organizatorul Toni Biceanu tocmai a rugat pe concurenții de la CNS să se prezinte la mașini. Acum că tocmai s-a mai ridicat ceața, ceața, o mică coloană în zona de start, am să mă duc o leacă mai sus, am să mă duc o leacă mai tare. Timpul acestui trial. Un spectacol concurenții de totuși se mișcă foarte încet. Se întinde pe mai multe ore. Ce mă așteptam să fie la trialul ăsta. Dar care, ca de obicei, se bucură și de sprijinul autorităților locale. Întotdeauna avem poliție, smurd aici. Foarte costisitor, dar foarte frumos acest spectacol de off-road. Și reușit să trec acolo destul de bine. Pregătim să vedem înclinarea. Fără probleme în cele din urmă. A lovit acolo. Ne pregătim de finish, să vedem dacă va sări în poarta de finish. Ok, hai să-i dăm. Hai să vedem cum îi prindem și pe ei. Am avut trecerea prin apă. Ceva emoții pentru cei de prahoveni, pentru că în traseu le-a făcut foarte multe probleme mașina. Ei au abandonat chiar în prima zi de trofii. Să încerc acum să fac o compoziție mai interesantă, cât ies de aici. Să iau pe toți și după aia să mă duc direct în urma lor. Să prind aici cum se duc în bocla asta. Și acum o porțiune de viteză. Se sape foarte mult Și mă duc direct în urma lor. Este acest loop care este în zona asta. Întreaga comunitate de Uber a fost buduită și noi cei și poate mai impresionant această evoluție în care tatăl său a ținut să fie alături de pilotul Florin Batiza la etapa lor practic de casă aici de la Cozău. Impresionantă putere pentru cei doi. Oameni puternici și oameni frumoși. Ce bine la curba. O comunitate care de multe ori a demonstrat că este unită și în momentele Până acum, probabil cel mai clean run. ca și în cele frumoase.
fără cusur evoluția cum ne așteptam. Practic, ei sunt virtual campioni ai acestei discipline. Hai să mă duc peste pădure să-i prind. Însă la podiumul de copiloți va fi un gol. Prima treaptă de la Gala Campionilor. Și cum începe să meargă, porțiune de viteză. Situația în care ea se desfășoară. E un trial foarte tehnic, se mișcă mai greu, mai ales că e și ud și au și multe curbe. Dar încercăm să facem și mai bine cât mai bine. Bun, hai să vedem și un Rapid, SSV acea acum. zonă a ieșit un pic mai repede. Altădată e nevoie de mai multe manevre. Bam, ia să Dar vedem, urmează vedem. exact porțiunea aceea care priește cel mai bine SSV-urilor, și anume cea de rally ride, de accelerație. Însă ea se termină cu acea capcană finală, și care a fost plegare. Nu a fost cazul și la acest SSV, care creează Nice, frumos. dar atât de ușor. Foarte frumos odată și încă se duce. Mai e departe de a Super frumos. să vedem Facem un tur de pădure. safe această porțiune și au ales mai multe manevre. Deja în plan de apărare am făcut și mai devreme. Probabil că echipajele de extrem vor avea parte de un nou obstacol. Pericol și pentru copilot, dar 3.38 pentru cei doi. Bine. Să vedem, ne ducem după ei și a ieșit. Foarte bun parcursul celor doi. Abordarea virajului. Un mic salt, open side by side. Abia acum am terminat. Sper că toate chestiile astea, tot ce am filmat până acum și ce am făcut, ce am arătat, o să vă fac o idee cumva și de cum zboară drona asta după ce am tunat-o, după ce am softat-o, după ce am făcut tot ce ar fi trebuit să-i fac. Cam așa se desfășoară o etapă de off-road și da, cam așa arată drona mea la final. Am și scăpat-o alea cu pământ. Așa arată. Trebuie alea că să o șterg. Eu zic că e foarte ok, zboară genial, sunt mega mulțumit de cum zboară. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, un share, un subscribe, mă ajută super mult. Lăsați în comentarii dacă mai vreți videouri de genul, dacă mai vreți tipsuri, tricuri, nu știu, poate vreți să fac un tutorial de tricuri, cam asta e.